Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii mai. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în rac. Bine ați venit și haideți să vedem, cum spune regizorul cu dubla 2, care este energia în luna mai pentru voi dedicat. Primul eveniment astral pe care îl vom avea va fi retrogradarea lui Pluto la 0 grade Vărsător, iar pentru voi se va petrece în casa voastră a 8-a, în casa arhetipului Scorpion, în casa misterului, în casa parteneriatelor pe care le aveți deja semnate, în casa banilor altora, în casa puterii, în casa sexualității, a misterului. Pluto, guvernatorul său retrogradând aici, vă spune putere. Unde aveți voi aici putere? Vărsătorul este un semn al viitorului, al inovației, al progresului și al individualității. Vă ajută cumva prin această retrogradare să revizuiți jocurile de putere sau puterea pe care voi poate o dați altora. Tot în această casă regăsim și taxele și impozitele, regăsim și intimitatea, iar Vărsătorul este un semn al umanității, al empatiei, al înțelegerii, al capacității de a ne pune și în locul celuilalt. Ce teme noi pot apărea aici în discuție pentru voi, care sunteți un semn de apă extrem de sensibil? Ce lucruri noi pot apărea, de unde aveți voi parteneriate, cum vă câștigați banii prin intermediul partenerilor voștri, ce contracte aveți acum pe rol. Și chiar dacă nu aveți contracte, aici putem vorbi și despre moșteniri. Aducem în discuție un progres în lucruri care au legătură cu moștenirea pe care eu o pot primi, indiferent de natura acesteia. Poate învăț ceva nou, poate mă ajută în viitorul meu și acest lucru este o moștenire pe care eu o primesc, care în viitor îmi dă putere. Să nu uităm că tot ceea ce cunoaștem este putere. Următorul eveniment astral are loc pe data de 5 mai, cu prilejul eclipsei lunare din Scorpion. Pentru voi, în casa a 5-a, în casa copiilor, în casa leului, a creativității, a pasiunii, a distracției, a riscului, a romanței, a iubirii, a ieșirilor la întâlnire și așa mai departe. Leul este un arhetip nobil, este cel care ne învață cum să ne centrăm înapoi către voința inimii noastre. Iar Scorpionul, fiind aici pentru voi, este magnetism. Scorpionul îți place sau nu? Este o forță magnetică, este puterea. Veți fi foarte magnetici, poate atrageți pe cineva. Vine cineva nou către voi în această lună. Poate copiii voștri acum vă învață ceva nou. Toate aceste lucruri vor apărea ca temă de interes pentru voi în această lună și spun asta pentru că luna în sine înseamnă emoții profunde, emoțiile ascunse, îngropate adânc în subconștientul nostru și de care nu suntem evident conștienți, dorințele noastre interioare profunde. Scorpionul, fiind acest semn magnetic, scoate la suprafață, iar o eclipsă, lună plină, înseamnă finalitate și noi începuturi, ceva ce nu mai putem băga sub preș, o conștientizare puternică care ne transformă profund la nivel psihologic, în legătură poate cu relațiile cu copiii noștri sau cu intimitatea noastră, când cunoaștem pe cineva nou, sau ce anume ne atrage magnetic la altcineva, pentru că s-ar putea să fie părțile pierdute din noi care lucrează acolo magnetic. Dacă respingem pe cineva, ce părți respingem din noi și așa mai departe. Este un eveniment cu o încărcătură psihologică profundă. Trecem mai departe, pe data de 7 mai avem intrarea planetei Venus la voi în casa 1, în rac. Venus este guvernatoarea iubirii, a banilor, a proprietăților. Este o energie ușoară, iar racul, voi sunteți familia, mama, casa, baza de unde am pornit, fundația, nevoia de a iubi și de a fi iubit. Venus aici, în casa 1, care aparține de drept berbecului, este cea care vă spune cine ești tu și ce iubești, pe cine iubești, cum ești tu ca mamă, poate, dacă sunteți femei, sau ca tată, care este energia feminină din tine, cum poți tu împărtăși cu copilul tău acum
latura ta sensibilă, pentru că toți o avem. Care este identitatea ta? Cum te vede pe tine lumea și cum vrei tu, în primul rând, să te afișezi în lumea largă? Venus fiind guvernatoarea Taurului, aici mai pot apărea în discuție nevoia de transformare la nivel fizic, la nivel de apariție, nevoia de a avea mai multă grijă de voi, de corpul vostru, nevoia de a ține o dietă, nevoia de a vă organiza mai bine. Pe 15 mai, în sfârșit, Mercur își reîncepe mersul direct în Taur, în casa voastră a 11-a, în casa viitorului, în casa vărsătorului, a progresului, a țelurilor înalte, a planurilor de viitor. Mercur fiind planeta intelectului și a tehnologiei, în casa inovației și a progresului, poate vă dați seama că în viitorul vostru se petrec ceva schimbări, că voi aveți nevoie să învățați niște lucruri noi ca să puteți ține pasul cu tehnologia, sau că poate serviciul vă îndeamnă în această direcție, sau că pur și simplu societatea în care trăim vă cere asta indirect. Taurul este un semn al banilor. Aici, Mercur fiind retrograd, v-a făcut cumva să revizitați planurile de viitor și siguranța materială, să vă faceți planuri de viitor pentru a avea o siguranță materială mai bună, pe termen lung. Tot aici, pe 16 mai, vine și mărețul Jupiter în Taur, tot în casa 11-a, care va susține și va amplifica siguranța voastră materială. El vine cu abundență, el vine cu expansiune. Însă Jupiter, să știți că de cele mai multe ori extinde tot. Este imparțial. Dacă cumva nu v-ați pus în minte ordine sau nu v-ați gândit totuși la un plan de viitor, de economii sau la cum să vă organizați mai bine financiar pentru a vă simți în siguranță, Jupiter va amplifica și acest aspect. El lucrează cu materialul clientului. Ce găsește aici, aia va susține. Aduce într-adevăr noroc, aduce șansă pentru un viitor mai bun și este important ca pentru următorul an să profitați de acest lucru. Va lucra, va susține ideile pe care le aveți, mai ales dacă sunt îndrăznețe, mai ales dacă implică viitorul. Tot aici, la nivel de viitor, în casa 11 va avea loc luna nouă în Taur pe data de 19. Încă o dată susținere. Suntem extraordinar de susținuți în această direcție. Taurul ne răsfață. Taurul este un simbol al stabilității care spune și mie ce mi iese la afacerea asta sau din povestea asta. Trebuie să fiți foarte chibzuiți, foarte coerenți, foarte logici și foarte pragmatici. Să vă trasați noi direcții, noi intenții în legătură cu viitorul vostru, planurile financiare, pentru siguranța voastră materială în viața aceasta pe care o avem. Mergem mai departe pe 20 mai, când planeta Marte își va începe tranzitul prin Leu, în casa voastră a doua, a banilor, a valorilor, a stimei de sine. Leul este liderul, iar Marte, planeta acțiunii, îndrăznețe. Este cel mai bun moment în care să spuneți: bun, astea-s planurile mele și de acum înainte, pentru că eu știu cine sunt, asta voi face și am încredere în mine, în toate abilitățile mele, în toate lucrurile pe care deja le-am învățat, în toate aptitudinile pe care le-am căpătat, să îmi susțin traiul. Asta este ceea ce iubesc, asta este ceea ce apreciez și de acum înainte voi face în propriul meu fel, pentru ca viitorul meu să fie sigur și strălucit. Este o energie foarte îndrăzneață și plină de curaj să porniți la drum ceva foarte bun pentru voi. Pe 21 mai, Soarele începe tranzitul prin Gemeni, în casa voastră a 12-a. Gemenii sunt arhetipul studentului, acelui care învață, acelui care comunică, iute și rapid. Iar soarele aici, fiind în casa subconștientului, va fi mai puțin vizibil, ceea ce vă îndeamnă către introspecție, poate, către a vă întoarce la sufletul vostru, către meditație, către rugăciune după caz, după cum preferați, și să vă conectați cu voi, cu divinitatea,
cu sufletul vostru, să vedeți ce ați avut de învățat în ultima perioadă, ce puteți învăța, cum puteți pune în practică, intuiția, cum vă puteți folosi de intuiția voastră, puteți fi atenți la ceea ce visați noaptea, pentru că totul se va petrece într-un plan inconștient și atunci este bine de urmărit semnele, sincronicitățile, visele și tot ceea ce are legătură cu subconștientul și cu casa a 12-a. Învățăm să iertăm, pentru că vorbim despre casa peștilor. Învățăm să comunicăm repede, învățăm să comunicăm la subiect, învățăm să comunicăm iubitor și empatic. Haideți să vedem acum ce ne spune și energia cărților. Pentru Rac, în luna mai, energia spune timp pentru joacă, să-ți faci timp să dansezi și să te joci. Cu Marte acolo în casa a doua s-ar putea într-adevăr să primiți invitații sau să începeți lucruri noi, să vă schimbați serviciul, să știți de ce nu, să fiți mai jucăuși, mai voioși, mai îndrăzneți. Tot în luna mai, cu ocazia acelei retrogradări a lui Pluto din casa 8-a, să vă jucați la nivel de intimitate, să fiți mai volubili, mai deschiși, mai expansivi, să stați față în față cu fricile voastre, să le integrați și să le depășiți. Să vă calmați mintea, lasă liniștea să te ghideze către pacea ta interioară. Fix din momentul în care intră soarele în Gemeni în casa voastră a 12-a, este un moment bun să vedeți ce fel de gânduri aveți, pentru că subconștientul este cel care ne împinge către materializare, nu conștientul. În partea conștientă noi știm că vrem ceva, însă materializăm ceea ce suntem noi pe interior, adică ceea ce avem în subconștient deja acolo plantat prin repetiție. Ascultă sfatul. Ghidarea este necesară pentru a traversa oceanul vieții. Poate aveți nevoie de ajutor, poate aveți nevoie de sfaturi, este bine să le cereți, este bine, mai ales că în casa 11 vorbim și despre rețele de oameni, despre grupuri de oameni, despre statutul social, despre grupuri sociale din care faceți parte și acum în sfârșit aveți o voce cu Mercur acolo, sunteți auziți sau puteți să cereți sfaturile oamenilor cu Jupiter acolo, să vă găsiți un mentor care să vă ghideze, să vă ajute pentru ca voi să căpătați per ansamblu o imagine asupra potențialului pe care îl aveți în față și să-l sedimentați, să sigilați așa o idee, o oportunitate care poate să vă apară cu Marte în Leu în casa a doua. Foarte frumoasă energia, planuri de viitor incredibil de palpabile puteți să vă faceți dacă vă ascultați mintea, dacă luați lucrurile mai ușor. Timp pentru joacă înseamnă relaxare, eliminarea rigidității. Luna plină, eclipsa aceea spune în casa a 5-a, fii creativ, dă frâul liber imaginației tale, calmează zgomotul care se aude zi de zi și vezi exact ce-ți dorești pentru viitorul tău, cum poți aduce în viața ta o schimbare benefică. Macrocosmos. Ceea ce este în afară este și înăuntru. Macrocosmos asta spune. Ce vedeți voi în viața voastră acum este în interiorul vostru. Eu am învățat de-a lungul timpului așa, că dacă în casă este dezordine, în mine se petrece ceva. Și în interiorul meu este la fel. Dacă ne calmăm mintea și cerem sfatul și ajutorul atunci când avem nevoie oamenilor din jurul nostru sau sfaturi de la oamenii care sunt mai înțelepți, care au trecut poate prin ce am trecut și noi, vom avea un beneficiu din asta. V-am spus, taurul înseamnă și mie ce-mi iese din povestea asta. Puteți beneficia de sfaturi concrete pentru a vă îmbunătăți viața. Viața voastră în acest moment reflectă ce aveți voi în interior pe suflet. Intuiție.
sau intrarea soarelui în casa voastră a 12 în Gemeni. Este important să vă urmați intuiția și să vedeți primul gând care va apare acolo, de ce este acolo, ce înseamnă el și ce vă arată în exteriorul vostru, pentru că realitatea o proiectăm noi din interior către exterior. Să vedem și la nivel de relație, plan material și emoțional, spiritual, medical, ce se întrezărește. Pentru rac, luna mai. Toată aglomerarea de planete a voastră din casa 11, să știți că vă învață că la nivel de umanitate sunteți o parte foarte importantă din ea. Că fără de voi ne-am dezumanizat, n-am mai avea simțire. Racul înseamnă mama, familia, că noi trăim în triburi, suntem ființe tribale și că este foarte important să ne simțim unii pe ceilalți, să fim atenți unii la ceilalți, empatici și să înțelegem că ce ție nu-ți place, altuia nu-i face, pe scurt. La nivel de relații, avem cavalerul de cupe, regele de monede, magicianul și 5 de monede. La nivel de relații vreți o schimbare, vreți să eliminați, am auzit vocea interioară spunându-mi un rău necesar. Poate sunteți într-o căsnicie, dar de unde au dispărut sentimentele, de unde a dispărut trăirea, magia, bucuria de a face lucrurile. Aici văd un copil cu eclipsa în casa voastră a 5-a, s-ar putea ca în ultimul an și jumătate voi să vă fi pierdut timpul liber, plăcerea de a trăi, bucuria, spațiul vostru personal, pentru că aveți copii care necesită în mod evident atenție și care sunt pentru noi o prioritate. Și cumva vă simțiți voi neîmpliniți pentru că nu ați avut loc să vă manifestați iubirea sau loc să faceți lucrurile pe care le doriți, la care țineți, să vă ocupați de voi, de pasiunile voastre, de micile plăceri. Aici este o restricție în a face ceea ce îmi doresc. Dacă vorbim despre parteneri și nu sunteți într-o relație cu acesta, atunci văd că cineva a plecat și v-a lăsat la greu. V-a lăsat într-un moment în care nu vă așteptați cu magicianul. Văd o căsnicie la care voi, unii dintre voi, încă sperați. Pentru alții dintre voi văd că vă veți eleva atât de mult vibrația, încât perioada de așteptare și de solitudine se va disipa. Pentru că luna plină din casa a 5-a spune că elimin energia toxică sau lucrurile care nu mi mai servesc și sunt gata și pregătit să ies în lumea largă, am încredere în mine și mă deschid către noi oportunități, mă deschid iubirii și pot întâlni pe cineva stabil. Să vedem ce înseamnă toate astea mai departe. Pentru 5 de monede, poate nu sunteți căsătoriți, poate sunteți doar într-o relație, dar într-o relație care se desfășoară foarte sobru. Este aliniată la o rutină foarte strictă și nu aveți bucuria de a ieși, nu ieșiți în oraș, nu vă bucurați. Dacă aveți copii, totul este despre copii și atunci acest lucru în mod evident vă afectează viața de cuplu, viața de familie. 5 de monede spune nu pot să fac ce vreau sau cineva a luat o hotărâre, cineva a decis pentru mine împotriva voinței mele. După cum spuneam anterior, nu ați putut să vă exercitați voința, n-a fost voința voastră, cel puțin în ultimul an și jumătate, nu v-ați făcut voia sufletului. Dacă sunteți separați, atunci văd că vă doriți materializare, văd că vă doriți ca cineva să revină către voi, văd că vă doriți încă o șansă pentru unii dintre voi, văd că vă doriți să porniți către stabilitate.
Dacă sunteți căsătoriți și aveți ceva provocări acum, atunci lucrurile se pot schimba cu magicianul aici și, după cum vă spuneam, ceea ce este în voi se va reflecta în exterior și trebuie să vă calmați mintea, să vă eliberați de stres și poate să cereți în exterior cuiva ajutorul terapeutic, în cuplu poate, pentru a putea să mențineți relația sau să mergeți înainte stabil. Regele de monede are temperanța, echilibru. Unii dintre voi sunteți într-un dezechilibru, vreți armonie în relație, poate v-ați pierdut armonia din relație sau poate, după cum spuneam, cineva a decis pentru voi, v-a dezechilibrat la nivel de armonie și v-a luat puterea, v-a luat sau v-ați dat-o voi, v-a luat puterea, v-a luat bucuria de a trăi și asta vreți voi acum, liniște și să vă recăpătați bucuria de a trăi, bucuria în viață, bucuria iubirii. Cu Venus în Rac să știți că aceasta se poate întâmpla. Venus în Rac în casa 1 spune: mă pregătesc să ies în lumea largă și indiferent de situațiile prin care am trecut până acum, viața mea din acest moment se schimbă și viitorul meu va fi diferit. Cavalerul de cupe, cine este aici? Cine vă curtează? Pentru că văd că cineva se poate schimba. Dacă înainte vă trata cu răceală, acum vorbele parcă îi sunt mai dulci. Înalta preoteasă. Aveți un admirator secret, unii dintre voi, să știți că nu cunoașteți persoana aceasta. Pentru cei care sunteți singuri, dacă voi vă schimbați și vă recăpătați bucuria de a trăi și eliminați ceva ce respingeți, refuzați ceva, sunteți în negare la nivel de relație, la nivel de iubire, s-a petrecut acolo ceva care a rămas toxic, care vă împiedică progresul, vă împiedică să manifestați un viitor mai bun. Iar aici, în alta preoteasă, vedeți, are acest punct pe cel de-al 3-lea ochi, pe proiecția noastră, pe manifestarea noastră, pe clar viziunea noastră și veți căpăta prin intuiția voastră și prin meditație, prin rugăciune, veți primi ajutor, poate de la divinitate, vă arată semne, vă aduce în viață oamenii potriviți, casa 11 și tot ce se întâmplă acolo în Taur, care să fie blânzi, care să vă ghideze, să vă susțină, o linie de suport, un grup de suport prin care voi să puteți depăși provocările pe care le aveți. Trebuie doar să aveți răbdare și să udați rădăcinile. Venus în Rac, să udați familia, să iertați trecutul, mai înseamnă Venus în Rac. Să iertăm trecutul, să-l înțelegem. Nu-l putem schimba, dar acesta fiind trecutul nostru, va naște, deci trecutul naște viitorul prin momentul prezent. Acum este tot ceea ce contează și starea mea de acum naște. Ați văzut? Atunci când facem o mâncare, când o gătim, dacă avem o stare joasă, de nervozitate, parcă nici mâncarea nu-i gustoasă. Exact același lucru. Cine este cavalerul de cupe? Faetonul, voi, iubirea de sine. Asta aveți de făcut, să vă iubiți pe voi și să vă recăpătați bucuria de a trăi. Pentru că de la această iubire de sine veți proiecta în exterior iubirea și iubirea va atrage iubire. Tristețea atrage tristețe, dar iubirea atrage iubire. Și atunci situația se îmbunătățește și cu partenerul de viață. Dacă a plecat definitiv, atunci în viața voastră intră cineva. Cavalerul de cupe și regele de monede sunt arhetipuri care spun stabilitate și iubire. Îți spun că te iubesc și aici rămân. Cineva poate veni către voi, avem înalta preoteasă, nu știm exact cine, voi poate aveți o bănuială sau va fi necesar să vă folosiți de intuiția voastră în această lună. Faetonul merge după stea, Pluton vărsător în casa 8-a. Trebuie să conștientizați abuzurile, trebuie să conștientizați care este relația intimă 1 la 1, cu cine o aveți, cum vă simțiți, cât de puternici sau cât de lipsiți de putere,
ce se întâmplă acolo, ce lucruri ascunse sunt, toate aceste lucruri ies acum la suprafață cu permisiunea voastră și vă va fi foarte clar către ce vă îndreptați. Regele de monede, doi de monede. Da, voi sunteți cu un picior în trecut și cu un picior în viitor, nici de cum în prezent. Veți avea de gândit, da? Trebuie să vă calmați mintea și să vă hotărâți ce vă doriți exact. Regina de cupe. O iubire nouă sau o persoană din trecutul vostru care poate reveni, alături de care ați avut o familie și vă puteți împăca. Pentru toate acestea, posibil să aveți nevoie de ajutor și să vă folosiți intuiția și să vă liniștiți. Asta este ceea ce recomandă energia. Pe plan material avem diavolul, 10 de monede, 6 de monede și judecata. Aici posibil voi să vă judecați cu cineva sau aici să fie vorba despre banii altora, despre o moștenire. Despre o moștenire de familie unde vă luptați și vă judecați ca să iasă lucrurile corecte, echitabile pentru unii dintre voi. Tocmai de aceea să fie tema ne iertăm familia, iertăm trecutul pentru a putea merge mai departe. Pentru alții dintre voi la serviciu este energie toxică, poate voi sunteți managerul firmei sau poate voi sunteți șeful acolo unde sunteți și poate ați judecat prea aspru pe cineva și este momentul să vă liniștiți puțin și să tratați oamenii ca de la egal la egal, sau poate șeful firmei sau șeful acolo unde lucrați voi, supervizorul direct, v-a judecat pe voi într-o privință, acest lucru v-a enervat și este momentul acum, cu Marte în Leu, în casa a doua, să vă faceți dreptate și să aveți curaj să spuneți lucrurilor pe nume. Văd aici că se înclină balanța corect în luna mai pentru voi și că puteți începe cu judecata și cu toată activitatea din casa 11 în Taur să judecați mai limpede cum să nu mai cheltuiți bani pe lucrurile de care nu aveți nevoie, cum să investiți în imobiliare, pentru că vorbim despre Capricorn aici, cum să puneți bani deoparte, să faceți planuri de viitor concrete ca să ajungeți la abundență și la un viitor sigur. De ce este diavolul aici? Căutați să studiați ceva, căutați să înțelegeți ceva, este un stres aici pe plan material, sunteți cu ochii pe un rezultat sau pe o promovare sau se întâmplă la serviciul vostru niște lucruri care v-au făcut să stați în stres. Iar acest lucru trebuie eliminat pentru ca voi să aveți o vizibilitate mai clară asupra lucrurilor pe care le puteți face concret. Dacă este afacerea voastră, atunci probabil că sunteți într-un impas, dar din care, priviți, veți ieși. Veți ieși cu brio. Asul de monede duce la 10 de monede. Depășiți provocările în planul material. Pe plan emoțional, spiritual sau medical, avem regina de bâte, pajul de monede, luna și puterea. Avem așadar Venus în Rac, Mercur în Taur, eclipsa de lună în Scorpion și Marte în Leu. Pentru că așa se sincronizează toate lucrurile atunci când vrem să obținem claritate. Așadar, la nivel emoțional, vă doriți ca în viitorul vostru lucrurile să se așeze și să aveți siguranță, să aveți un confort. Un confort asupra lucrurilor pe care le iubiți sau alături de oamenii pe care îi iubiți.
și cu prilejul eclipsei din data de 5 mai din Scorpion, aveți ocazia să tăiați de la rădăcină lucrurile care nu vă mai servesc. Fie să înlăturați din viața voastră oamenii, activitățile, acțiunile care nu vă plac, fie să lucrați la relația cu copiii voștri, la a-i face conștienți de cum funcționează viața cu adevărat, pentru că aici văd un copil care se întreabă ce caut eu aici pe lumea asta. Fie copilul interior din voi are nevoie de mângâiere, trebuie să vă iubiți pe voi înșivă, fie voi sunteți mame sau tați, părinți și copiii voștri au nevoie de voi și vă cer sfatul sau poate ei vă dau sfatul și vouă, fiind părinții, vă este greu să acceptați. V-am spus că eclipsa are loc în casa 5-a, în casa copiilor, iar Scorpionul este un element, un arhetip magnetic. Îl place sau nu? Adică s-ar putea undeva să refuzați ceva foarte vehement și este nevoie să fiți maleabili, să vedeți ce emoții ascunse, adânc înrădăcinate, adânc îngropate în voi sunt aici și să stați față în față cu fricile voastre pentru că veți izbuti. Regina de bâte spune, trebuie să ai curaj să spui ce vrei și ce iubești. Casa a doua. Sau Marte în Leu. Luna. Ce reprezintă Luna aici? Aveți o putere interioară de nebănuit. Luna și puterea aici spun, n-ai idee cât de puternic ești de fapt. Permiteți să strălucești pentru că ești în siguranță. La nivel medical aici s-ar putea unii dintre voi să aveți ușoare palpitații. În tot cazul, dacă vă simțiți cumva rău, nu așteptați, mergeți la medic. Urmați-vă intuiția, nu amânați sau stres, să vă fi stresat foarte mult pentru viitorul vostru. Poate ați muncit foarte mult, poate ați făcut doar asta, muncă, casă și v-ați ignorat plăcerile. Ați avut grijă de copii, de casă și voi unde încăpeți în ecuație? Luna spune 4 de bâte. Mama și casa, poate sunteți mame singure și este în regulă acum, dacă aveți grijă de voi, copiii voștri vă vor înțelege. Suntem suflete diferite și cumva trebuie găsit un echilibru aici. Sau poate vă îngrijorați pentru relația voastră. Dacă sunteți într-o căsătorie care poate a suferit modificări recent sau nu v-ați înțeles foarte bine, atunci aceasta devine mai puternică și mai solidă și mai stabilă. Dacă vă gândiți la un partener care este la depărtare, acolo confuzia și incertitudinea v-au supus unui stres colosal. Este posibil ca această persoană să aibă pe altcineva, dar în egală măsură este posibil și ca această persoană, dintr-o dată, să fie foarte magnetic atrasă de voi și voi să descoperiți în curând acest lucru, să vrea să revină. 3 de bâte. Veți vedea foarte multă acțiune în această direcție, iar pe partea de sănătate să aveți grijă la vitalitate, la oboseală, la epuizare. Foarte mare grijă la epuizare și la tot ceea ce ține de leu, la inimă. La inimă în sensul că supărarea și stresul se traduc în palpitații, în epuizare. Și regele de bâte, Venus în rac pe voi, dragii mei, vă va face foarte vizibili, foarte atrăgători, foarte frumoși în ochii celorlalți și veți atrage un partener pe măsură. Pentru cei care sunteți singuri, vă puteți întâlni în această lună perechea potrivită, alături de care să puteți experimenta vindecarea, care să vă scuture, să vă facă să vă înfruntați cele mai puternice frici și cele mai adânci emoții pentru a le depăși, alături de care vă veți simți în siguranță.
puteți cunoaște pe cineva care nu este de aceeași naționalitate cu voi sau pe cineva pe care în mod normal nu-l acceptați sau nu l-ați fi văzut. Nu se știe unde, deci pentru voi va fi o lună cu foarte mult mister. O lună abundentă, cu Marte în Leu în casa a doua, sunteți realmente pe val. Veți avea foarte multă prosperitate, dacă o permiteți în viața voastră. Speranța. Renaște speranța, ceva ce nici nu mai bănuiați că se poate întâmpla pentru voi, se întâmplă. Roata destinului. Norocul. Traversați, încheiați mai degrabă ca peștele prin apă o perioadă dificilă și iată că este momentul să vă relaxați, să vă faceți micile plăceri ale vieții și luna nouă din Taur vă spune planurile tale de viitor pot fi date peste cap de niște lucruri pe care tu nici măcar nu le bănuiai, pentru că Jupiter acolo înseamnă noroc, înseamnă neașteptat. Socoteala din târg nu se pupă cu cea de acasă, dar uite că poți. Pe plan medical, grijă mare la vitamine. Va trebui să aveți grijă de sănătatea voastră în viitor, să vă ocupați mai mult de ea pentru a vă simți mai puternici. Putere, vă veți simți foarte puternici. Avem semnul peștilor cu intrarea soarelui în casa voastră a 12 în pești. Veți avea de gândit la niște lucruri foarte importante, de conștientizat niște lucruri foarte importante, cum vă țin pe loc, de fapt, propriile voastre convingeri. Avem o cheie, aveți ocazia să începeți un proiect nou, de foarte mare anvergură, o afacere nouă, să aveți o inițiativă nouă care poate fi monetizată foarte ușor pentru că va avea succes. La inițiale avem N, A, M, U, F, E. Aici văd fum, vedeți foarte multă ceață mentală, oboseală, stres, epuizare sau, dacă sunteți fumători, atenție, soarele în Gemeni, în casa 12 spune că s-ar putea să vă dați seama că fumatul este foarte nociv pentru voi sau că aveți ceva alergie sau intoleranță la nicotină, la substanțele care sunt folosite în tutun. Fuma, vedeți, fumat. Avem un Nae, poate cunoașteți pe cineva așa, sau Nicolae, sau o dată de 6 aici importantă, sau un săgetător care să fie important pentru voi. Ea, Venus în Rac, va duce abundență și magnetism. Puteți semna ceva care să vă schimbe numele. Fan, ia uitați, distracție, o prietenă foarte bună vă ajută și vă susține, trebuie să cereți ajutorul dacă aveți nevoie și vă ajută, aveți un aliat, un prieten de nădejde în care vă puteți încrede și puteți face lucruri împreună pentru vindecare. Dacă stați în casă sau sunteți răpuși de griji, de probleme, vă puteți vindeca cu ajutorul prietenilor, veți cunoaște oameni noi care vor forma o nouă linie de suport pentru voi. Văd aici că poate aveți legătură cu persoane care lucrează în instituții, servicii, în minister și așa mai departe, cu care vă puteți reconecta. Este o lună în care trebuie să vă relaxați, să aveți grijă de voi. Cunoașteți pe cineva, dar văd nume. Poate un nume distractiv, poate are un nume atipic pe care voi nu l-ați mai auzit sau poate are o poreclă sau vă reconectați cu cineva cu o poreclă nostimă. Unii dintre voi, dacă aveți, nu știu, sunteți artiști sau puteți acum să vă lansați într-o oarecare măsură, indiferent de domeniul vostru de activitate, fan, înseamnă veți avea susținere, followers, cum se poartă acum. Pentru alții dintre voi primiți un colet surpriză, o veste importantă, Da. Aveți un colet surpriză. Alții dintre voi, atenție la taxe și impozite sau la dări la stat. Ce aveți de făcut? Această lună va fi plină de
înțeles, de conștientizări care vă vor transforma psihologic foarte profund. Unii dintre voi veți avea așa căutări în ocultism, în înțelegere, în astrologie, în tarot, în ezoterism. O înălțare a vibrației și o cheie a cunoașterii. An. Ăsta este anul tău, anul vostru cu Jupiter aici în planurile de viitor în casa 11 în Taur. Profitați de el. Ați avut un an greu, văd, posibil, dar este momentul să schimbați, da, locul și să schimbați norocul. Poate unii dintre voi vă relocați. Am încredere, încrederea, rugăciunea, să știți. Unii dintre voi poate v-ați îndepărtat, în primul rând, de la lucrurile în care credeați voi cu adevărat, de la sistemul vostru de valori și alții de la divinitate. Și cheia către un viitor mai bun este cunoașterea. Și cunoașterea este în noi toți, în partea noastră divină, în divinitate. Cunoașterea vă dă putere. Poate este momentul acum să începeți niște studii noi, cu soarele în Gemeni în casa 12, la care nici nu vă gândeați anterior, dar care vor pune bazele, vor deschide drumurile pentru voi în viitorul vostru. Pe unii dintre voi vă văd cu ceva aere condiționate sau poate aveți nevoie să respirați aer proaspăt sau, după cum vă spuneam, atenție la provocări cu plămânii. Plămânii înmagazinează acolo tristețe. Este momentul să eliminați tristețea din viața voastră. Aveți prosperitate aici. Luna. Luna este guvernatorul vostru și pentru voi eclipsa va fi foarte puternică, să știți. Unii dintre voi sunteți suflete foarte, foarte bătrâne și este important să vă aduceți aminte, pentru că racul susține umanitatea la nivel de suflet, de iubire, de simțire. Avem nevoie de voi, dragii noștri. Ștefan, sau poate data de 27, este importantă pentru unii dintre voi, sau un parteneriat solid, ceva ce are legătură casa 2 cu casa 7, aveți de împărțit ceva cu familia sau poate o acțiune în instanță care acum se soluționează, aveți noroc, în sfârșit terminați o ceartă sau lucruri de acest fel, iar pentru alții dintre voi este nevoie să iertați, să renunțați la ceva orgoliu, la ceva unde voi ați avut o idee foarte fixă. Și cam atât, dragii mei, vă mulțumesc tare mult pentru atenție, sper că v-au ajutat mesajele, vă mulțumesc pentru tot, să fiți bine și să aveți o lună minunată. Pa, pa!